Deci uitați aici afaceri cu milioane de euro de la interlopiște, dracu să fie. De la căpățelul ăsta de aici. Stai așa, stai. Tu ai buric cu mof? Ia zi fă care e prețul tău, ți ajunge? Ia mai vreuna? Sunt gata, sunt gata. Hai să dau mâine seara. Hai mă, ia tu. Hai bă, că ai buric. Deci cu buric cu mof. Ioana zâmbește. Zâmbește, i-am zis, zâmbește. Hai ce pe jocul ăla, stai mă. Alex. Uite frate, vine mai aproape, fii atent. Bă, du-te mă. Alexe! Ia să-i pun părere Ioana. Faci masaj. Să vezi Ioana. Dă-mi încres în casă. Nu-mi dai? Ia nu mă ta că ai băut. Porcule care ești tu, porc! Al dracu să fii bețivule! Luate-l naiba! Dă-mi banii, bețivule! Nenorocit! Și că dă... Firmează-l borobe, frate-i freza. Ce mă cântă Diana? Opriți dracu, scoateți ele din priză! Stai frate, tu că și tu cântă la baie. Scoate dracu rotorul din priză că ne cântă aici! Eu la baie. Confuză. Diana, dacă auzi asta, să știi că te iubim și că am mințit-o, că nu... Că vrei să te auzi în cântă, știi? Aia dracu! De unde ești? Prostule, vezi că o să intre pe YouTube asta. Sus pula! Nu pe YouTube, pe Facebook. Te hotărăști? A, Pe YouTube pune reclame. Ce? Pune mai reclame pe YouTube. Știi exact la cât ca să dai atunci. Măi, după conectări. Ia, să începem jocul, hai. Am începem o dată, gata. Aia nu dormi nimic. Bam! Ia uite aici. 5-2. Unde ți-au ceva? 1, mă duc 7 de alea? Da. 1, 2, 3, Invers prostul. Au! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Surprinde! Dă-mi cu acei zaurile. Ia mâna, morți. Pizza mea. Ia-ți o cu pizza. Am ajuns până la Milano. Bă, ți-a trimis mai câte mesaj. Oh, și... Ia cumpără câte este euro. Ia mă, ia zi, ia mă, ia. Paul cumpără tot. La Milano. Ia! Până la Milano. Gata, pot să dau? Gata. Băgate ce mă. Și riță în cur. Cumpără Milano. 10 lipsă 1, 2, 3. Bă, dar cine le-a amestecat pe astea, mă? Vă bate joc de mine. Toată lumea și-a făcut joc. E cu mou, Ești vă un cumpără. branci. Uite, Gata, uite-l, mamă, Milano, ce mă. scrie aici, ce scrie? Ia mă mâna, mă, ia mă mâna. Mamă, Clinea Bizonică, Ia Milano. mâna, frate. Deci, chirie, dacă veniți pe pământul meu, nimeni nu se bagă. 5250. Deci, dacă veniți pe... Deci ăsta... Ăsta tara stale. O să dau astăzi? Exact. Minocul. Constanța, ce prost. Dă Constanța încoace. Nu poți să zici Constanța fără să-ți atingi buzele. Constanța. Dați-mă Constanța, o să... Dăm Constanța. Ia mă mâna din mână. Tanța. Dă-te, mă. cât ai dat, mă? Soro cheamă pe Da, Tanța. de mie, Constanța. Soro cheamă pe Tanța să facă o Uite-mă clanță. Constanța, prostul, mai încoace. Mai încoace, mai dai, mai dai, mai dai. Mă, ceapă, mă. Uite-mă aici. Uite cu aia dacă... Bă, unde vine Milano? 500 dacă vine pe Ce primă, bă, prima aia? Da, mă, cu 200. Poate schimbe doar... Aia de acolo. Dai Milano și îți dau Constanța. Frate, nu la Constanța, ce dracu e la Constanța? Ce e? Haga, nu e frate, Haga, dai. Du-te dracu de aici. Du-te dracu de aici. Aici, frate.